Bărbatul îi zice, măi Ghiță, nu te vărâ, că este harmasar, e necurățit. De el pști cal ne merge nouă cu caruța. Colea îl roagă, nu te vărâ, de el s-o vărât. Când colo, el ne sparge calul, de la gât până în cap, el îi spart. Am un doctor veterinar, de ce nu vine să ne leacuiască calul? Dar pe vacă vreau bani, pe ghețâcă vreau bani, pe cal vreau. Unde-s bani? Hai spuneți-mi mea, unde-s bani? Că eu mă duc la doctor veterinar, de el îmi spune, cumpără ce, păi hai, spuneți-i, hai. V-ați adresat vreodată la Da, primar? am fost și ne-au zis, cumpărați leacuri, perițelin și ce? O venit careva, 20 mă duc și o vedea. O venit? Care o venit? Nimeni nu a venit, dar bani vreau. Ce unde să mă duc? Spuneți, hai. Ia că aici iactă-le, granile vezi, dă-le mai aproape, iactă-le 4 colți, iactă-le. Dă să văd de departe. Iactă, colții vezi, iactă, ia, uite așa. Iactă, vezi, ia. Nu știu pentru ce asta, doamna Valentina. Da, uite așa, că cineva ne-a scos săruș, lanțugul a fost tot lung. El putea ca bărbat să-l oprească de lanțug, să nu ne-l spargă. Uite așa, noi ne lacuim, noi tare mult ne năcăjăm. De ce nu vin doctor veterinar? De ce nu vin doctor veterinar ca să amuie să mă spasuiască pe noi? Dar ne-am dus la doctor veterinar, cumpărați perițilin. Aha, și nu vreți asta. Dar la poliție nu v-ați adresat. Nu, trebuie să scrim zaivleni și nu ne-am adresat. Dar de ce? Nu trebuie să facă așa, să dispargă, că el ne-a scos săruș. N-am lăsat așa. Eu mă uit și la rabăn și o plătit pe cei ce au făcut treaba asta. Când ne-a scos sărușul. Nu asta, pur și simplu legea trebuie să intervină. Care lege? Care lege? O să mă cheltuim cu dus, dar nu-i spăsit nimeni. Am iactă, Lenuța Tabarci, au venit, ne-au pus, tot au făcut noi cu dânsă. Tot cumpăram la Vieruța, la aptecă. Rău, doamna Valentina, pur și simplu trebuie să intervină numai decât veterinarița. Vale, că nu ți-e greu o grăi? Care vine? Da, dacă vaca ne-a operit, cine a venit? Cine a venit? Vaca ne-a operit, cine a venit? Nu a venit nimeni. Vaca a operit și am zis, hai, veniți. L-a spart cu vaca și hai că e bun. Și vaca a operit. Nimeni și în ziua de azi nu a venit. Azi e banditism mare. În serviciu veterinar încredere? Așa și unde nu. denumi video. Arată ce bolfă are calul și eu nu-l pot lecui pe cal. Azi de ghel am hamat la 2 săptămâni. Azi de ghel o lecuț a fost. Și iar îl lăsam. Ce-ți facem? Spune-i. Încotro zicem. Ia uitați-vă, spuneți unde au fost. Poftim, uitați-vă că noi l-am tamaduit până mea singură greu ați venit. Uitați-vă și iactă-le, tot colțuri, iactă-l. Iactă-l, noi zicem că nu-l puteam tamadui, iactă-l. Îl vedeți, iactă-l, ia. Uitați-vă. Tătăi, cum l-a încip de la gât, iactă-l, până aici, uitați-vă, iactă-l, ia. Dar cum l-a încip? Cu grale? Cu grale, uitați, iactă-l, tot cur, iactă-l. Iactă-l, uitați-vă aici, iactă-l. După dimensiune și cam e grale alături. Toate grale în grale, iactă-l, uitați-vă. Și partea ce e tare. Acum, el vie ca să ne ucidă, ce înseamnă asta? Unde zicem să ne adresăm, spuneți-mi. Ce bătaie de joc asta?